Salut, copii! Astăzi vom descoperi o poveste foarte importantă, învierea Domnului. Așa că, luați-vă caietele și hai să începem. Începem. Mai întâi, hai să vorbim despre ce înseamnă înviere. Este un cuvânt mare care înseamnă, pe scurt, să te întorci la viață după ce ai murit. Destul de tare, nu-i așa? Acum iată povestea Iisus, o figură foarte importantă în creștinism, a fost răstignit. Asta înseamnă că a fost omorât pe o cruce. Dar povestea nu se termină aici. La 3 zile după moartea sa s-a întâmplat ceva uimitor. Iisus a înviat. Acest eveniment este sărbătorit de creștini în fiecare an de Paște. Este un moment de bucurie și speranță pentru că ne arată că viața poate învinge moartea. Imaginați-vă surpriza și fericirea prietenilor lui Iisus când au descoperit că nu mai era în mormânt. Așadar, de ce este această poveste atât de importantă? Este vorba despre speranță, iubire și credință. Ne învață că, chiar și în cele mai grele momente, există întotdeauna o șansă pentru un nou început. Și asta e o lecție puternică, nu credeți? Bun, hai să recapitulăm. Înviere înseamnă să revii la viață. Iisus a fost răstignit și apoi a înviat 3 zile mai târziu. Iar acest eveniment este sărbătorit de Paște. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine astăzi. Sper că ați învățat ceva nou și interesant. Ne vedem data viitoare și nu uitați, fiecare zi este o șansă pentru un nou început.